Astăzi vreau să discutăm despre stropirile la pomii fructiferi. Uite, azi vreau să dau toate detaliile despre stropirile pomilor, cu scheme de tratament, cu stropiri bio, cu stropiri chimice și așa mai departe, pentru că, uite, au început să fie ferestrele acestea ale iernii, când temperaturile sunt peste 7-8 grade. În general, încep stropirile, chiar dacă noaptea trecem sub minus 2, minus 5 grade, dar nu despre asta este vorba. În principiu, observ pe toate aceste platforme o recomandare, un trend total să facem stropiri, să stropim. Dragilor, e adevărat. Dar mulți nu vă explică un singur lucru. Așa cum am spus de fiecare dată, grădina mică de lângă casă sau grădina bunicilor sau 200-300 de indivizi pe care îi aveți acolo nu necesită niște stropiri ca în intensivă. În intensivele mari, atunci când se fac stropirile, pomii respectiv sunt niște hibrizi. Deci ei sunt tratați și ținuți ca într-un incubator. De ce? Pentru că dacă ei nu au producția pe care o vor ei, nu sunt fructele frumoase, nu rezistă, pierd bani. Este normal să pierzi bani. Și nu le convine. De ce ar ține ei o intensivă atât de mare? Pentru ce? Bineînțeles că o țin pentru a face acele fructe și a le duce în piață și a le vinde. Iar dumneavoastră sunteți cei care le mâncați. Credeți că interesează pe aia ce mâncați dumneavoastră? Că pomii lor au 14, uneori în timp sezonurile ploioase, până la 18-20 de stropiri? Sau interesează că după ce fac aceste 14-20 de stropiri, ia fructele respective și le depozitează și mai dă pe ele o grămadă de substanțe ca să țină, că îl pui, acum ai bibelou. Merele și fructele sunt făcute ca să fie mâncate, să-ți hrănească organismul cu ceva sănătos, cu antioxidanți și cu așa mai departe. Nu sunt făcute pentru bibelouri, să le pui lângă televizor. Dar haideți că v-am plictisit destul. Să discutăm în sine despre stropiri. Dragilor, sunt niște stropiri esențiale pe care puteți să le faceți uneori chiar și lângă casă. Păi acelea nu influențează atât de mult structura pomului, pulpa fructului și așa mai departe. Eu aș enumera vreo 4 dintre ele. Și haideți să începem cu ferestrele acestea ale iernii. Când temperaturile sunt afară, cu 7-8 grade și durează câteva ore acest proces, cu o zi înainte, nu am avut îngheț, nu am avut precipitații, astfel încât acele stropiri pe care le faceți dumneavoastră în negru, în aceste ferestre, să se lipească, substanțele să se lipească de pom, trebuie să faceți în felul următor. Veniți cu un sulfat de cupru, veți găsi doar sulfat de cupru. Pe fiecare pachet în parte, indicațiile și dozajul. Nu vă pot spune eu acum, pentru că vă pot spune ceva și dumneavoastră cumpărați la 1 kg sau cumpărați un anumit tip de sulfat de cupru. Dar mare atenție, sulfat de cupru. Nu fungicid pe bază de sulfat de cupru, că nu e regulă. Deci știu că așa vi se recomandă, dar sulfat de cupru simplu, așa că se folosea de 50 de ani, veniți și faceți o îmbăiere totală a pomului în aceste ferestre ale iernii. La 7 zile după ce ați făcut acest lucru, veniți și dați, dacă vreți neapărat, cu un ulei horticol. Sulfatul de cupru are rol de fungicid, adică oarecum omoară sporii și resturile ciupercilor și protejează oarecum scoarța pomului de acei fungi, de acele boli. Ei, uleiul horticol, mare atenție, neamestecat cu niciun insecticid. Eu știu că vi se recomandă să băgați în el nu știu ce insecticide, să-l dați de vreo 3 ori. Nu, îl dați o singură dată, la vreo 6-7 zile după ce ați făcut cu tratamentul cu sulfat de cupru, în aceleași condiții climatice, veniți și faceți o îmbăiere totală a pomului. Acel ulei horticol va crea o peliculă pe toată structura pomului, astfel încât el va priva tot ceea ce se află pe scoarță ca dăunător, ca ou de dăunător sau ca orice, de oxigen. Privându-l de oxigen, el va muri. El în sine este un insecticid, acest ulei horticol. Da? După ce faceți acest lucru, luați pauză, nu mai lucrați. Când va înflori pom, vă uitați să cadă cel puțin 3 sferturi din petale, pentru că vă vin albinele, vă vin gărgărițele, vă vin toate insectele acestea și o să vă mirați că de ce nu mai aveți insecte prin grădină. Veniți, dacă este neapărat nevoie, și dați un insecticid sistemic cu spectru larg de acțiune. Vă duceți la fitofarmacie și cereți: vreau un insecticid sistemic cu spectru larg de acțiune cu care să-mi stropesc pom. Atunci când a căzut 3 sferturi din petale, florile nu mai secretă nectar, nu mai atrag insectele, polinizarea deja s-a făcut, nu mai influențează nici habitatul exterior, dar în schimb acel insecticid sistemic are rolul de a intra în țesutul vegetal al fructului și în frunzele, partea vegetativă a pomului, și protejează acest pom până la 30 de zile, rămâne acolo. Orice să apropie, că vorbim de viespea prunului, sau că vorbim de vreo lepidoterne, vorbim de orice altceva, acum a atins, a dispărut. Ei, când pomii dumneavoastră ajung să vă facă
fructul de mărimea unui bob de mazăre, poate și mai mare, o măslină mai mică, dar cam un bob de mazăre, așa mai gras, veniți și dați un fungicid cu spectru larg de acțiune. Da? Vă duceți tot la fitofarmacie și cereți, vreau un fungicid cu spectru larg de acțiune. Și la fel faceți o îmbăiere totală în coronament asupra tuturor fructelor și a părții vegetative. Și aceste 4 stropiri sunt esențiale, nu vă influențează foarte mult fructele. Da, ar mai fi încă una undeva la sfârșitul lunii iunie, spre începutul lunii iulie, tot așa un fungicid cu spectru larg de acțiune, care îți veniți să faceți o îmbăiere ca să vă țină fructele să mai combată pe acolo câte ceva. Dar acestea 4, sulfat de cupru, ulei horticol, insecticid sistemic în partea de cădere a petalelor 3 sferturi și acel fungicid, puteți să-l folosiți sistemic sau de contact, eu vă recomand tot sistemic, vă protejează pomul și din punctul meu de vedere acestea sunt cele mai esențiale stropiri și care vă pot proteja pomul tot sezonul vegetativ. Eu știu că vi se recomandă ca dumneavoastră să folosiți 300.000 de substanțe și să dați nu știu câte sute de mii de stropiri. Asta vi se recomandă pentru că toți recomandă ceea ce se întâmplă în intensivă. Nimeni nu spune de ceea ce se întâmplă în grădină la tine. Pe noi nu ne interesează intensivă, pentru că pe noi nu ne interesează să vindem fructele, pe noi ne interesează să le mâncăm noi. Dar dacă aveți posibilitate și aveți timpul necesar, știți foarte bine că am scris această carte, 101 metode bio pentru casă și grădină. Este autorizată de Biblioteca Națională a României, este în fondul de carte al Bibliotecii Naționale a României, este editată și aici prezint 101 metode bio pentru casă și grădină, adică decoturi, substanțe, metode, tot felul de tehnici prin care dumneavoastră puteți să înlocuiți aceste substanțe chimice cu unele sănătoase făcute în curtea și în grădina dumneavoastră. Da? Aceste substanțe pe care le folosiți vă pot proteja pomii, dar totodată vă poate proteja și grădina de legume, pentru că știți că noi mai și cultivăm pe lângă partea de pom pe care o avem. Și astfel, cu ceea ce aveți dumneavoastră la îndemână, ceva care nu este toxic și nu este periculos, puteți să folosiți și îngrășăminte, și fungicide, și insecticide, și repelenți, dar și alte metode care vă ajută să creați o cultură sănătoasă, o cultură bio. Eu nu am mai stropit cu absolut nimic chimic în grădina mea de aproape 20 de ani. Singura dată când am făcut o stropire, un material pe canalul meu, pe acest canal, când am folosit un atomizor și am dat un sulfat de cupru doar ca să vă arăt despre ce este vorba. În rest, din punctul meu de vedere, în această carte găsiți toate informațiile care aveți nevoie, cei care vreți să mergeți pe o cultură bio. Cei care nu doriți treaba asta, aplicați acele tratamente pe care v-am spus și cu siguranță veți avea recolta de care aveți nevoie. Dar este foarte important să vă dați seama că prin acțiunea acestor substanțe chimice, primul lucru care se întâmplă, se distrug microorganismele care se află în sol. Și flora, și fungii, și insectele, și tot. Solul dumneavoastră nu va mai trece prin acele procese naturale și astfel el va fi unul sterilizat. Fiind unul sterilizat, pomul dumneavoastră nu mai are din ce să hrănească, nici leguma, pentru că stratul de humus este mic. Și pomul și legumele și toate plantele se hrănesc de acolo. Dumneavoastră, distrugându-i această microfloră, distrugând toate insectele care se află acolo, pământul dumneavoastră va deveni unul steril. Și astfel, plantele nu se mai pot hrăni. Și din cauza asta, dumneavoastră va trebui să intrați în cercul vicios pe care alții îl vor, să cumpărați substanțe, să stropiți pomii, să nu știu ce și să nu știu cum. Gândiți-vă și faceți-vă un calcul că de la plantarea pomului până când ajungeți să culegeți fructe în el și chiar cu perioada de stropiri vă costă mai mult să stropiți pomii decât le-ați cumpărat din comerț. Da? Și atunci dacă le cumpărăm cu aceleași substanțe toxice pe ele, de ce le-aș lua de acolo? De ce aș mai munci în grădină? Îmi pun tuia, îmi pun leandru, îmi pun gardviu, îmi pun pomi ornamental, pentru că pe aceea îi lasă acolo și așa mai departe. Așa că, dragilor, alegeți foarte bine ce faceți. V-am spus, schema de tratament esențială pentru o grădină mică, din punctul meu de vedere, care nu influențează nici mediul și nici pe dumneavoastră atât de mult, iar dacă doriți, și eu vă sfătuiesc din tot sufletul, lângă casă și lângă grădină, folosiți, dragilor, culturile bio, pentru că acolo trăiți în fiecare zi. Am spus-o și o repet. Nu pot să trăiesc cu gândul că eu mâine plec la serviciu, cu o seară în urmă am stropit și copilul meu vine și mănâncă un fruct din ăla din grădină. Nu pot, sincer, nu pot să trăiesc. Așa că dumneavoastră alegeți. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune și dacă aveți întrebare,
lăsați-le în secțiunea comentarii, că știți întotdeauna că vă sprijin și împărtășim aceste idei împreună și căutăm soluții benefice pentru toți. Vă mulțumesc!